Am văzut că nu se întâmplă treaba asta. Acum dacă e desfaci lucrurile, ai și suport. Nu știu. Nu se întâmplă. N-are voie. Salutare și bine ați venit la Coasta de Est. Azi, precum ați văzut în titlu, avem o distribuție de 1.5 DCI. Motorul românului, până la urmă. Da. Francezului. Și francezului. Mai o treabă, prin clipurile trecute au zis câțiva dintre voi, dom'le, dar la anumite lucrări de-astea mai... și mașini cu situații mai comune, mai problematice, mai dați și voi un preț. Avem azi un Golf 4, mi se pare și asta e mașina românului, e bine. Povestea e un pic mai lungă, o să încerc să o simplific. A venit unul dintre voi cu o mașină, o lucrare mai mare, mașina e la noi și a venit cu o altă mașină să stea de vorbă cu noi, s-a strigat și a doua mașină. Nu mai intra întâia. Multă lume ne-a scris în ultima perioadă, băieți, care e soluția la problema cu timoneria la Golful 4, nu mai merge, nu mai așa, aici nu mai vrea întâia. Așa că azi o să fie și distribuția de 1.5 DCI și problema de la Golf 4 și o să trebuie să dați și preț la treaba asta cu Golful 4, dar să vedem exact ce piesă trebuie și cât timp e de lucru până la urmă. Și încă ceva. Ne-au scris, ne-au dat mail, tu n-ai de unde să știi, ne-au dat mail câțiva dintre ei și au zis că n-au apucat să prindă și vouchere cu envelope.ro. Pentru că a fost un număr finit. Am vorbit cu băieții de la envelope.ro. S-au prelungit. Nu sunt foarte multe, timpul nu e foarte lung, le lăsăm aici în subsol și sunt două tipuri de coduri, o să aveți explicația și spor la cumpărături și băgăm... și mai facem ceva interesant, Hai să răspund. Ultimul clip a fost genial, a fost foarte multă interacțiune între noi și ei, ne-au pus o grămadă de întrebări, le-am răspuns cât am putut cu toții, poate am sărit câteva, dar oricum sunt foarte multe răspunsuri din partea tuturor. Și aș vrea să răspundem la câteva dintre întrebările de acolo ca să fie treaba interactivă, să vedem dacă funcționează în continuare. Nu? Băgăm... Renault? Sau băgăm Golful întâi? Nu băgăm Renault, nu? Hai să băgăm Renault. Bună ziua! Suntem aici de față cu Alin să luăm un interviu și cu Costi care dă jos. S-a întâmplat. Astăzi vom avea ceva ce nu s-a mai întâlnit în acest service de foarte mulți ani de zile. Astăzi facem distribuție de 1.5 Hai să facem distribuție. DCI, un motor nu foarte întâlnit în service. Mai e foarte întâlnit. Cred că e vorba de ceva memorat, AWX. Mai țineți minte că am lăudat AWX-ul pentru fiabilitate? Da. Pierdeam. Nu știu, mă, că lauda de sine. N-am lăudat, am zis adevărul atunci, la momentul ăla. Acum, la momentul ăsta, acum nu mai așa fiabil. Cât de complicat e o distribuție de asta? Față de un motor, nu zic AWX care... Dar nu e complicată. E un pic, cum să zic, nu dificil. Un pic mai puțin ușor de lucrat decât la o mașină nemțească, pentru că e franțuzească. Dar nu e ceva complicat. Adică ai o protecție peste pompa de apă, de plastic, care de multe ori necesită un efort mai mare. Ca să-l dăm la o parte de acolo. Dar se rezolvă. Ia uite. Unde se? Frumos, este jumate. Renault Mitsubishi, bă. Ai văzut? Sunt țânțari? Pe mine nu mă deranjează. Nu? Dar pe cine? Alin? Credeam că e pompă de apă ceva aici. Nu mă aștept. Ce-ai făcut, băbiță? S-a luat de mine că n-au venit piesele, ne-am bombă de apă. Rău. Ce trebuie acum? Vine mai târziu? Trebuie să vină, probabil. Credeam că e Bine, pompa de apă și eu am aici. luat țeapă, că am văzut Credeam că e pompa că... de apă și credeam că putea să vină. Renault Mitsubishi. Și colaborează oamenii ăștia. Ce vei, Renault Volkswagen? Păi nu, Renault... Nu era Nu rău. mai lucrează Renault din Honda. Dacia, ceva. Eu pot să fac un anunț ceva, dar... Anunță. Până apare clipul, o să fie rezolvată problema. Nu cred. Dacă e vreun mecanic ceva în apropiere acolo, să ducă să vadă de ce pierde cu asta doar.
Ca să desfacem primul plastic de sus, trebuie să-i dăm suport. Și dacă i-am dat suport, nu mai putem să lași nimic pe jos. Desfă mai bine șurubul ăla de deasupra electromotorului. Vălică, te-am văzut aici agitat. Da. Și pe urmă întreabă lumea, ce făcea Valică la Ce motor? făcea Vălică la Doamne ferește ce e aici? E un motor demontat. Deci ăsta e un C-Class Da. W200 4. Da? Da, mă, e facelift. 2011. Deci motor 651 este din 2011. C250, 204 cai, două turbine. Două turbine? Da, două turbine, da. Una e aici Una e aici și a doua e aici. și una e sub. Amortizoare spate, începem cu cel mai ușor. Aia e... Vezi că i-a întrebat pe Alin cum s-a schimbat amortizoarea spate. Aline, cum s-au schimbat amortizoare spate la... Foarte ușor. Da? Una dintre cele mai ușoare operații. E greu. Amortizorul e foarte, foarte comprimat. Nu foarte comprimat, foarte greu de comprimat. Și cel vechi și cel nou. Adică nu știu, cred că și dacă o să vină peste 10 ani scurse de tot, cred că tot o să se comprime foarte greu. Nu știu, e ceva ciudat. E făcută mașina să stea în tensiune și arc și amortizor și ceva. Că și pe față au arcul foarte întins și trebuie să-l strângi foarte mult până asamblezi amortizorul ca să poți să duci mașină. Înțeles. Da, deci alea au fost pe spate, iar aici la motor încep de jos în sus sau de jos? Începe cu alea grele. Bine, și flanșa cardanică. Păi distribuție. Au. Acum mai departe galeria admisie dată jos, cu clapetă, cu răcitorul de ghereu. S-a schimbat termoflotul de răcire cu răcitorul de ulei. Galerie spălată, curățată, țiplă, cu toate garniturile. Răcitorul de ghereu este nou, nou spălat. Curățat tot, montat cu garnituri noi tot. Așa. Și mai e baia de schimbat. De aici. Filtrele care au rămas de schimbat, două poliere la evacuare, revizia de filtre și ulei. Cam atât. Eu zic că da. Auzi? Cred că e fix ca cea care am mai încercat. Cu șurubul. Ce nu iese? Șurubul de blocare al blochea. Șurubul care astupă gaura de... De aici a tăiat sunetul. Gata. Acum avem muzică. Mașini la care atingea aici fulia, din cauza că se pierd clipsele astea sau se rup clemele astea. Dar e ok. Deci atingea fulia la alte mașini. Se schimbă plasticul! Da! Acum dacă nu se întâmplă treaba asta. Acum dacă îi desfaci șurubul, le-ai ieșit suport. Nu se întâmplă. N-are voie. Are toate clemele acolo? Ia. Da. Deci ce plastic trebuie să te ajust ăsta de aici? Asta, ca să ai acces la șuruburile de la pompa de apă. Dar cred eu că mai întâi o să calăm distribuția. Calele la motorul ăsta sunt două bolțuri?
Băi, o să... Nu, asta nu e bun, să stai refilet pe aia, că dacă Băi, scuză-mă pe mine. Da, păi se înfiletează, nu l-ai desfiletat pe ăla. Da. Îi dau? Rotește un pic în față, te rog. Atât de un pic în față. Să-ți fac un val. Trebuie mai în față un pic. Mai în față? Da. Uite, cam așa ar trebui să meargă. Gata. Mai întreabă ăsta. Și la tine jos? Da, mă, da. Dacă scoate și siguranța asta, dă o igriță. Ar mai fi treaba reală. Stop. Alin, nu e asta. Care? Nu e asta șurubul pentru asta. Păi și mai aveam undeva șurubul de ăsta? Da. Spune dacă ți se pare ceva neregulă la acolo, la unigaura aia. Adică când băgăm cuiul ăsta. Electromotorul. Marginea, burta de la electromotor, lovește aici fix în rizul ăsta. Când l-am băgat acum, nu puteai să-l mai bagi mai înainte, știi? Că a dat biblochinul ăsta de nu mai atinge nimic, dar asta tot nu intra. Adică se oprește. Și dacă îl bagi acum și îl învârci, o să simți că rizul ăsta atinge ceva. Și la varianta asta se desface electromotorul, deci și asta e problema. Bine, nu cred că trebuie să-l dai jos, decât îl desfaci ca să poți să un pic să... Deci boțul intră pe sub electromotor. Da. Și din cauza că electromotorul e mai gras la fix motorul ăsta, nu intră boțul. Se vede, nu se vede, vede să știi. Da, cred că se vede și ceva și Că atinge, și acum atinge un pic, dar nu cât să nu poate să intre. Și când e strâns, atinge în rizurile acelea și nu se rezolvă nimic. interesant. Avem locul pentru introducerea calei aici și spațiu aici. Deci avem aproape 180 de grade. Rotim până ne apropiem puțin. Cam atât. Intră? Da. Până în capăt. Ok. Acum. Vedem pe șmecher. Și în momentul în care dăm, în momentul în care rotim arborile până în capăt, adică până când se atingă în cale, s-a auzit, s-a oprit. În cala de acolo ar trebui să fie ok și asta deci. Se vede că gaura din tuloasă coincide cu blocașul acesta din folia E acolo, e. axă. Hai, s-a dus racheta. Și asta e calarea. Da. Simplu, scurt la obiect. Bine, scurt cât de cât. Păi e scurt, că nu poți să zici că e. Avem o singură folie, o singură rolă de fapt, care e și rolă întinzătoare. Nu există rolă de ghidaj. Cred că are în jur de 60.000 distribuție. Deci nu e forțată. Nu. Renault, Daico, deci Daico vine originală? Da. Ca să am acces la șurubul de aici, de exemplu, și la restul șuruburilor de la pompă, trebuie să desfac șurubul de aici, șurubul de acolo de jos, de aici, și încă unul din partea asta de jos, din colț, ca să poți da o plasă cu să ajungă la pompa de apă. Deci nu e chiar direct. Da, nu e... Da, se face. Avem o șmecherie aici, care o să o folosim. Vine peste pompă. Pe acesta o să trebuiască să punem silicon, scrie și în program. De ce, cu șurubul ăla? Da, trebuie silicon pus pe șurub, să nu piardă antigel. E un fel de bușon de scurgere care comunică direct cu... Adică nu e pur și simplu un filet astupat în care se strânge pompa, ci e un filet cu o gaură în continuare pe unde se scurge antigel. Și trebuie pus silicon. Se specifică în program treaba asta, deci
nu o inventez eu. Care trebuie să vedem acum. Garnitura. Ai noroc. Am avut noroc. Ai noroc. La unele modele, garnitura asta e dintr-o singură bucată cu garnitura de jos, de acolo. Luminează un pic, o să te rog. Din spatele capacului și uneori astea două garnituri vin unite. Vezi? Unde are asta? Hop și hop. Și e distracție. Trebuie să dai jos pe aia. Nu, trebuie tăiat acolo, de seama. Tăiem garnitura, că oricum pompa vine cu garnitură. N-are nevoie de... Pompa ok, nu curgea. Curățăm, punem pompa, montăm distribuția, facem schimbul de ulei și filtru și ieșim cu mașina proprie. Ia zi, Aline, ce se întâmplă aici? La pompa de combustibil avem două semne mai apropiate, unul vis-a-vis de ele, la care trebuie să vină cureaua. Aici. Deci cureaua... Da. Și în situația de față avem. Stai un pic, o să te rog. Avem punctul aici pe folia de la axă sau arbore cu camere, cum este spus, unde o să trebuia să vină un semn de pe curea și al doilea care trebuie să vină aici, în dreptul semnului, și aici jos mai are încă două semne. Sunt... Sunt șterse, unul aici și unul aici. Dar sunt, se văd. Și încă unul jos la arbore. Bă, da, e grea. Gaura șurubului pe un desen antiger. Asta este. Comunică cu gaura aia de acolo. Aici, pe șurubul de aici, pun un silicon. Deci nu pot să mă uit la tine că acolo ceva... Wow. E ce cred eu că e? Mă, totul lucrezi aici? Da, ești peste tot. Ia uite. 1.6 SR. Ce înseamnă Ce-ți SR? dați aici? Habar n-am nici aia. E sport la cine ceva? Asta nu cum nu e bine. La prima vedere pare că are 8 valve. Da. Deci o singură Axă. axă, 8 supape, injecție multipunct. Hai să vedem. Avem aici tot ansamblul ăsta de la timonerie. Din cauza că a ajuns ulei, au început piese precum aceasta să arate așa. Așa da, așa nu. Și în momentul în care aici, în loc de o găurică mică unde stă o bilă, o să aibă un spațiu de 5 mm joc, sus, jos, nu o să mai intre cum trebuie în viteză. Sau deloc. Mașina în situația de față nu mai avea treapta 1. Adică intra doar a doua mașalier și a treia în continuare, treapta întâia nu mai intra. Deci există două categorii. Alea care de la ta ulei sau uzați sau desfăcut singure. Alea care nici dacă ne chinuim, nu reușim să se scoate. Bună. Ok, al doilea șurub. Și e vorba și de bureței ăștia de aici. Vezi? Aia sunt lemn. Iată. Eu mă fac Am strâns pompa de apă la 10 Newton, am pus plasticul, am pus cureaua, întinzătorul, care s-a strâns la 27 de Newton. Și s-au aliniatele acolo. Exact. Avem... Micuțe. Da. Și acum ne putem să băgăm suportul de motor. Ordinea inversă Exact. desfacere. Ca să dăm mătură.
Asta ce e basilică? E o asemenea pentru cabluri. Întrebare pentru Vali. Vali, ce ai în plan să-ți iei după ce dai Astra-ul? E o luptă cu mine în continuu. Benzină? Infinit. 50-50 pot să zic. Da, gata, mă. Lexus hibrid. Nu știu. Lexus Încă nu hibrid. știu. Ca să mă hotărăsc, trebuie să mă hotărăsc și financiar. Auzi, bă, 50 și 50, ăsta și Stilo, pe găsă. Renault nu e, da. Nu, vezi că nu se vinde ăsta. Deci nu știu încă, dar pe grupul 4 nu am ce să intru pe generația 2014 în sus, clar, 100%. Pentru mine nu există o mașină fiabilă, din punctul meu de vedere ca mecanic. Pe grupul Renault nu vreau să intru, că sunt alte detalii mai sensibile pe părți de caroserie. Plânge Uisam. Pe părțile de caroserie e complicat cu piesele, foarte rău, ferească Dumnezeu. Iar așa e. De un Aripul de Renault pe original îți vin românii. Iar deci pe clasa, cam aia e, pe clasa asta, coreană-japoneză. Alfa Romeo, Giulia, Stelvio. A văzut două doamne bătrâne care merg la bancomat seara și le așteaptă vălic Auzi, acolo. poți să îndoriți camera un pic așa, puțin acolo, dragă amintire. Da? Așa. Aia era din 93. Știu ce am avut? Lexus hibrid. Rămân că pe clasa japoneză. Puțin și pe coreană, pentru că au avansat foarte bine. Și au calitate, adică motorul are 7 ani garanție. Parcă mi se pare că spune prea multe lucruri, nu? Da, spune să ții Lexus. Da, păi să vedem cum facem. Vând mașina, mai vând un plămân și să aduc banii. Eu trebuie să-i vând și pe ai mei și pe ai lui Vălică, cred. Nu, că n-am zis Lexus, în Lexus ies acum. Nu știu, vom vedea. Plus că gândește că merg mult pe zi. Eu cu Alin facem cel mai mulți kilometri. Și avem nevoie de o mașină cât se poate de ok, adică ca și consum, automată din punctul meu de vedere. Și atunci trebuie să mă orientez bine și încă nu sunt hotărât. Păi și de ce ți-ai luat, mă, Opel? Ia zi. Opel? Păi am zis mai de mult, am luat-o din familie. Am luat-o în două rate, a fost o variantă ok, avea 83.000 de kilometri. Și aici a fost mai ușor pentru mine financiar când am cumpărat-o, adică în 2014 mai exact. Pentru că nu a trebuit să fac împrumut în bancă, am plătit-o într-un an complet. Era, mă rog, mult mai nou decât CRX. Asta clar, era numai nou. funcționat Era ca lume. cu dotări. CRX-ul era altceva. Era din alt film deja atunci. Bogdan știe că am mâncat zile că o puneam în serviciu și o buream. Hai mă, următoarea întrebare. Bogdan, ce s-a întâmplat cu acordul 2.4 benzină achiziționat acum ceva vreme? Așteptam un clip cu el cu reparațiile, nu știu. Întrebarea următoare. Am citit-o și eu pe aia. Dar n-am putut să Băi, răspund. stă de ceva timp. N-am apucat să-i fac mare lucru, din păcate. Între timp ți-ai mai luat o mașină? Taci mă din gură. Taci mă că afla acasă, mă, taci din gură, că nu știe tot ce fac. Ziule. Băi, eu pot să confirm ce a făcut cu acordul. Știți că noi aici avem o grămadă de locuri de parcare, nu avem. Și l-am parcat undeva mai la deal un pic acolo și el nu vrea să recunoască, dar a făcut un upgrade la mașină. I-a luat două cauciucuri fără tăieturi. Da. Deci a băgat niște bani în el. N-a vrut, dar a băgat. Bă, trebuie să urma să facă, să băgăm freon la mașină și e o lucrare, trebuie să vină, e comandat freon, e o butelie în Japonia comandată, da. În sfârșit, băi, urmează una, chiar e șmecher asta. Mi s-a părut cea mai tare întrebare de aseară. Dacă ați dat timpul înapoi, v-ați mai face mecanici sau v-ați reprofila? Da. Dacă da, fii atent. Oricum mi se pare tare, întrebarea mi se pare tare să o duci în altă direcție. Dacă da, ce te-ai face altceva? Mi se pare foarte tare întrebarea Adică asta. varianta dacă n-aș vrea să fiu mecanic. Da. Dar am zis că aș vrea să Am fiu înțeles, mecanic. am înțeles. Ce m-aș face altceva? Bă, eu știu. Eu știu și eu. Ce? Păi da, eu am dovadă. La tine? La tine. E sigur? Da. Putem să scriem și să vedem dacă e aceeași răspuns? Uite aici. Păi tu ai mai fost pe canal în ipostaza aia. Samsar, bă, băiatule, Samsar, bă, băiatule. Lăsați, nu. Nu? Aia a jucat doar la teatru, m-aș duce și a jucat pentru lume. Care zice? Pilot. Pilot? Da. De avion sau de curse? De curs. Da, de curse. Înțeleg. Ești departe la cum mergi cu noi. N-am cu ce copolul, nu. Stric cutia de viteze,
Deci de-aia ai stricat cutia de viteză și ai schimbat-o. Nu. Nu? La 220.000 eu zic că a adus destul de Mama, am ok. crezut că e ceva la 220 când am făcut aici pe... Eu zic că a fost ok cât a ținut 220.000. Era vorba de tine. Luată de la 83.000 de kilometri de mine. Ai până la 130.000 mi-am dat seama că nu e cutie de Honda și atunci am zis că, dar deja era omor. Bine, vreo 20.000 ai mai cărit. Da. Hai mă să vedem următorul. Următorul. Isam. Da. Tot cu mașini, dar nu mecanic, nu știu. Samsă. Da, nu știu, nu m-am gândit niciodată. Am înțeles. Păstică. Da, eu știu răspunsul. E foarte simplu, la mine durează cel mai puțin. Bucătar. Bucătar. Glumesc, nu, glumesc. Tot mecanic. La mecanic? Tot mecanic. Până la moarte. Nu, dacă nu era mecanic. Tot ceva cu mașini care implică mașini. Ok, deci cum Samsă? Am înțeles. Alin? Da. Tu? Aș fi zis că m-aș fi apucat un pic mai devreme de chestia asta, dar dacă stau să mă gândesc, cred că undeva pe la 8-10 ani, tot printre fiare și așa, adică nu știu cât de mai devreme, dar cred că m-aș fi apucat dacă aș fi avut posibilitatea, bineînțeles, de karting sau ceva de mai de mic. Avem 2 Samsar și 2 piloți până acum. Dar nu neapărat. Costi și Wissam Samsari amândoi. Da, că și Dar Bărică, nu neapărat. Adică nu, pilot. 3 Dar Samsari nu și... neapărat pilot sau ceva și doar de pasiune sau ceva și mecanică, orice are legătură cu mașini, nu știu, poate alt domeniu sau ceva, dar tot. Nu tinichicerie, că nu știu. Tot pe mecanică, dar poate nu neapărat Bă, hai mă, pentru amuzament. mecanic de Bă, service. Bă, să bă, zicem, pentru mecanic amuzament. curse. Exact. Pentru amuzament din afara domeniului auto. Din afara domeniului Da. auto. Pilot de baloane cu aer cald. Nu. Nu, șofer de tir. Bă, eu... Și ai loc să urci șoferul ăsta, șoferul de tir în balon? Că eu nu... Dragoș! Nu vă rog. Nu? Bine. Da, 10, 11, așa, 12 mă gândeam să mă duc 100% pe partea de automatică, clar. Și la un moment dat m-am sucit și am zis, bă, nu, trebuie să fac ceva cu mașini. Și am făcut mașini și de la mașini am ajuns la mașini. Și cred că, da, aș face IT. Dacă ar fi să mă reprofilez. Luăm o dată de aici. Hap. Hap. A doua, a treia, a patra, a cincea, a întâia din nou. A? Mai intrăm și în față. Ok. Și a doua. Păi, Pe aici ne mă. s-a rezolvat problema. Asta e mașină de aia de merge în față și în Gata. spate. Deci cam asta e, mă, rezolvarea? Da. Înlocuirea întregului ansamblu. Ca și părăi. Piesă sau manoperă? Tot. Piesa cred că e undeva la 150 de lei preț pentru client Bogdan. Da, mă, 150 de lei e piesa și vreo 200 de lei e manopera. Asta, Deci 350 de lei rezolvarea e problemei. problema asta. Deci toate golfurile 4 cu așa să apeleze la Alin. Da, sau la alți mecanici, nu e problemă. Se poate rezolva în teorie și puțin mai ieftin cu înlocuirea doar... Unor pârghii. Da, dar nu e rezolvat 100%. Bine, oricum, mașina nu e ca și dacă înlocuim timoneria, se E rezolvă tot. 100%, E mașina da. nouă, cutia Da, nouă, da, dar da. se duc din jocuri și o să rezolve. Adică o să intre cu Nu, dar pare să fie tot că, ok. pare că lucrează foarte bine, doar din cum mă uit la cum... Nu, e tot în regulă. O mașină întreținută corect, dragi. Uite filtrul de aer. Schimbat acum 9000 și un pic. Arată ok, a mers normal cu mașina. Treabă bună. Stai un pic, poți să-i pui contactul de câteva ori.
Costi! I-a pus contactul de câteva ori. Nu, n-are... Cred că are switch-ul de la pedală defect sau ceva. Că în mod normal, dacă nu apeși frâna, n-ar trebui să pornească. Sau așa-ți mașină mai mică. Și tare că avem aici indicator de temperatură, de fapt nu de temperatură antigelul, avem un indicator cu albastru care ne arată că e apă rece. Că e motorul rece, de fapt, e lichid de rece. Acolo jos mic. Da, ca la Mazda. Și Mazda are un indicator cu albastru care ne anunță că motorul e încă rece și asta ajută. Are și o rezonanță micuță. Da, nu cred că e cea mai silențioasă mașină, dar e ok. La ce consumare? Da, consum, e ușor de manevrat, micuță de oraș, e de oraș, dar nu doar de oraș, ca 1.5 ăsta nu cred că e recomandat să conducă doar în interior. Da, e o mașină normală, decentă. Costuri e ok? Da, păi ai văzut că la accesorii, la distribuție de multe ori e mai convenabil să Ți-e punem original. piesele pe original, pentru că să Mai ales la Renault. Și la amortizoare, și la bielete cu capete de bară au tot felul de kituri din acestea făcute care vin direct. Sunt destul de ușor de întreținut, ca să zic așa. Pentru că foarte mulți dintre voi ați întrebat și prețuri la anumite lucrări, la mașina de astăzi s-au schimbat așa. Kitul de distribuție, pompa de apă, kitul de transmisie, adică rola întinzătoare și cureaua de accesorii, antigel, apă distilată, toate filtrele și uleiul și bușonul și toate piesele și manopera au fost estimativ 2500 de lei. În final vrem să vă anunțăm că cei de la Envelope.ro pregătesc ceva genial, neapărat urmăriți și pe Facebook și pe Instagram, ca întrebare de final, pentru că ne-a plăcut foarte mult interacțiunea dintre noi și voi pe comentarii la ultimele clipuri. Dați-ne în continuare idei de clipuri. Deci jos în comentarii numai idei de clipuri, pentru că pare să ducă într-o direcție bună. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!